Am dat play. Astăzi împreună cu voi vom prepara patico și pentru aceasta vom avea nevoie de orez, nori, creveți, avocado, cremă de brânză și icre topico. Am întins orezul pe toată suprafața foii de nori și am întors foaia de nori împreună cu orezul. Deci, mai departe, adăugăm o linie de cremă de brânză. Așa. Lângă crema de brânză adăugăm frumos icrele topico. Ce sunt icrele astea topico? Poți să-mi spui și mie? Sunt icre de la pește zburător. Mai departe adăugăm creveții și avocado. Iar acum îi dăm forma rolului și îl închidem din 3 pași. Urmează să-l dăm prin fulgi de ton. Fulgi de ton? Fulgi de ton. Ton, am înțeles. Deci e ton tăiat subțire, deshidratat și uscat, nu? Am înțeles. Așa. Și acum tăiem rolul și îl aranjăm frumos pe platou.